dragii mei, bine ați venit la Taroterapia, bine v-am regăsit, bun venit pentru noi abonați în această comunitate. Astăzi facem o citire interactivă cu două variante și vom explora împreună ce gândește, ce simte, ce intenționează vis-a-vis de tine persoana la care te gândești. Avem o citire colectivă, vă invit să luați de aici doar ceea ce simțiți voi că rezonează. Este o citire fără timp, e relevant în momentul în care asculți acest mesaj, nu momentul publicării lui. Pentru grupul 1 avem tarotul Arcanum. Pentru grupul 2 avem tarotul Viceversa. Toate seturile de tarot și oracolele folosite astăzi în această citire le găsiți pe site-ul www.taroterapia.ro. Începem cu grupul 1, cu cei dintre voi care au ales tarotul Arcanum. Grupul 1, explorăm ce gândește despre tine, ce simte pentru tine, ce intenționează cu tine persoana la care te gândești. Avem aici pe cineva care răspunde unei chemări sau răspunde unui mesaj de-al tău, ascultătorule. Avem o persoană care nu poate rămâne indiferentă la ceva ce tu i-ai transmis sau ceva ce tu i-ai comunicat acestei persoane, a lăsat o amprentă foarte puternică în el sau în ea. Această persoană a simțit că dintr-o dată lucrurile au devenit extrem de relevante și că există ceva între voi doi care trebuie dus până la capăt. Această persoană consideră de asemenea că ceva între voi doi nu a fost încheiat și că are acum o ocazie foarte importantă să aducă din nou între voi în discuție un aspect relevant pentru amândoi. Avem de asemenea o dorință a acestei persoane de a te invita undeva sau o dorință de a discuta cu tine despre următorul pas din povestea voastră. În același timp, această persoană se teme că reacția ta s-ar putea să fie o reacție de respingere. Această persoană își închipuie că s-ar putea să o primești cu această sabie îndreptată către el sau către ea și își închipuie că vor exista ceva discuții aprinse sau vor exista momente de reproș din partea ta. Această persoană simt că în acest moment se rușinează să dea ochii cu tine sau se rușinează în legătură cu ceva important ce ar trebui clarificat între voi. De ca și cum această persoană consideră că a făcut niște pași greșiți într-o anumită direcție și acum știe că ar cam trebui să-și primească o anumită pedeapsă de la tine. Ideea de pedeapsă o vedem exprimată în două variante. Odată avem aici varianta judecății de apoi și evaluarea faptelor, evaluarea gândurilor, evaluarea pornirilor unei persoane. Așadar, cineva care trece printr-o evaluare, printr-un test esențial. Iar aici spuneam ideea asta de sabie care s-ar putea îndrepta către el sau către ea. Adică dacă în urma acestei evaluări el sau ea va fi găsit vinovat, vinovată, atunci îl așteaptă sau o așteaptă această pedeapsă. Și această pedeapsă care ar putea veni din partea ta, ascultătorule, este ceva de care această persoană se teme foarte mult, dar e ca și cum se așteaptă să se întâmple ceva de genul acesta. Și plănuind cum ar putea arăta întâlnirea dintre voi, discuția dintre voi, cum ar putea evolua lucrurile, se gândește că ar face bine să-ți vorbească mai întâi despre ceva frumos, despre ceva unde tu te poți simți motivat sau motivată să te comporți mai relaxat. Undeva unde nu ar putea să apară o ceartă, o discuție aprinsă sau un conflict de orice fel. Mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Observ interacțiuni dintre cineva în Scorpion sau un Berbec cu
cineva din Berbec, Leu sau Săgetător. Mai văd de asemenea interacțiuni între semne de apă și semne de foc. Sau mai avem pe cineva în Balanță sau în Gemeni care ar putea interacționa cu un alt semn de aer sau interacțiuni între semne de aer și semne de apă. Haideți să vedem mai departe. Haideți să explorăm gânduri, sentimente, intenții, dar și posibile acțiuni ale acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. Speranță și o vizită. Această persoană speră ca lucrurile dintre voi să se calmeze, să se așeze, să ajungă undeva într-o zonă de confort, undeva într-o zonă de relaxare și speră că ar putea să ajungă acolo propunându-ți o călătorie, propunându-ți o întâlnire, propunându-ți o întâlnire fie în doi, fie într-un grup de persoane, fie într-un loc public. Există această speranță din partea lui sau din partea ei că lucrurile nu vor escalada între voi doi, deși spuneam că se așteaptă ca tu să-i ceri niște explicații concrete. Tu ai vrea niște răspunsuri din partea acestei persoane. Această persoană s-ar putea să fie, în anumite cazuri, o persoană de la distanță sau o persoană care iubește culoarea verde, o persoană care fie locuiește pe malul mării, fie îi place foarte mult să meargă în apropierea unei ape. Și ce mai observ aici este că un cuplu ceva mai în vârstă sau niște prieteni de-ai voștri, niște cunoștințe de ale voastre ar îndruma această persoană să capete mai mult curaj și să vorbească cu tine deschis pentru a vă putea rezolva problemele. Haideți să vedem mai departe. Care ar fi energia ta, ascultătorule, vis-a-vis de această persoană? Doi de cupe. Asul de cupe. Și regina de cupe. Bun. Aici avem o posibilitate de îmbunătățire a situației dintre voi. Avem o posibilitate a reluării situației dintre voi sau ceva poate să crească între voi. Pentru că avem aici energia ta, ascultătorule, care se deschide foarte mult către energia acestei persoane. Adică, dacă în momentul ăsta simți furie față de această persoană, dacă simți dezamăgire, dacă ești trist sau tristă în legătură cu ceea ce s-a întâmplat, dacă ți-ai construit un discurs mental în care îți spui că nu vei mai permite să se întoarcă la tine sau nu îi vei mai permite un anumit comportament sau pur și simplu nu vei trece peste anumite aspecte, cu ocazia apropierii acestei persoane, se pare că ceva te poate mișca și pe tine. Ceva în tine, ascultătorile, se poate aprinde din nou cu ocazia acestei întâlniri sau cu ocazia acestei discuții, pentru că în energia ta avem aceste cupe. Așadar, sentiment, căldură, bucurie, curgere, a fi împreună cu celălalt într-un mod foarte profund, o reapropiere în plan emoțional. Ceva din ceea ce intenționează să facă această persoană pe tine te poate impresiona foarte mult și deci e ca și cum veți îngropa securea războiului și veți reuși împreună în perioada următoare să ajungeți la niște concluzii foarte importante. Haideți să mai obținem câteva indicii . Avem aici o persoană care are succes sau o persoană care în perioada următoare reușește să aibă niște rezultate pozitive la un examen foarte important sau reușește să aibă o promovare la locul de muncă sau face ceva mai mult cu afacerile sale. S-ar putea să fie un subiect de discuție între voi și s-ar putea să fie de asemenea un motiv cu care această persoană ar putea să te abordeze, ar putea să te invite la o discuție, ar putea să-și ceară părerea. Ce mai avem aici? Nuntă și pe cineva care s-a dovedit a fi destul de inconstant. Dacă vorbim despre un bărbat, în anumite cazuri, acest bărbat poate să fie într-o altă relație sau chiar un bărbat căsătorit, ori un bărbat care
a trebuit să decidă între două prezențe feminine. Ce mai observ aici este că, în anumite cazuri, ați putea discuta în perioada următoare chiar despre o logodnă, despre o nuntă sau despre mutat împreună. Cineva se mută din energia inconstanței într-o energie ceva mai stabilă. Haideți să vedem câteva inițiale. Litera E, litera Z, litera T, litera I, litera N, litera R, litera E sau litera A. Date de naștere: 2, 24, 21, 27, 17, 16, 12, 30, 8 sau 18. Explorăm gânduri, sentimente, intenții din partea acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. Această persoană care la un moment dat s-a dovedit a fi o persoană, spuneam mai devreme, instabilă sau o persoană care a luptat de fapt contra relației, într-un mod mai degrabă inconștient. O persoană care a sărăcit relația voastră, o persoană care s-a îndepărtat de tine, ascultătorule, sau o persoană care a început să fie tot mai rece, tot mai detașată. Și totuși ceva se încălzește în această persoană din nou. Ceva bucură foarte mult această persoană atunci când se gândește la tine. Spuneam că ceva ce vine din partea ta sau a venit deja din partea ta, deja capătă o amprentă foarte puternică în interiorul acestei persoane. Această persoană răspunde chemării tale, fie că tu ai chemat această persoană în mod direct, fie că această chemare a fost făcută printr-un apel la o decizie, el sau ea este pregătită să decidă în perioada următoare. Și simt că va putea aduce în sfârșit la lumină niște motive pentru care s-a comportat într-un fel incorect în trecut. Va putea de asemenea să vorbească despre această schimbare foarte mare pe care o simte de ceva vreme. Este o persoană care a simțit de mai multă vreme că ar trebui să facă o transformare în existența sa. Este o persoană care a fost nemulțumită pe mai multe planuri și a simțit că ceva ar chema-o la această schimbare. Această persoană s-ar putea să-ți spună că ceva din ceea ce tu ai rostit sau ceva din ceea ce tu ai făcut a determinat-o să renunțe la acele comportamente incorrecte sau la actele de sabotaj. Atenție, de foarte multe ori, un act de sabotaj al unei relații este de fapt un act de autosabotaj. Această persoană și-a dat seama că pe termen lung aceste strategii greșite nu vor putea rămâne în picioare. Și-a dat seama că nu sunt sustenabile anumite comportamente ale sale. Și atunci apare această idee de claritate, de lumină, de căldură, dar de asemenea se vorbește aici despre o energie foarte puternică și despre posibilitatea stabilității dintre voi doi. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! În grupul 2 explorăm împreună ce gândește, ce simte, ce intenționează cu tine, ascultătorule, persoana la care te gândești. Persoana asta visează la tine, la o împăcare, la o redeschidere între voi doi. Persoana asta are mintea plină de tine, de povestea voastră
o imaginație foarte bogată, o serie de fantezii pe care el sau ea le are în legătură cu tine. Interesant că avem această energie a apei predominantă atunci când vorbim despre această persoană. Așadar, cineva care acum te privește mai ales prin prisma sentimentelor sale. Pentru că avem o tranziție de la 7 la 10, am putea vorbi despre cineva care a trăit destul de mult în lumea fanteziilor sale, probabil că nu a reușit să materializeze foarte mult cu tine și acum face un progres, face un salt către ceva ce are legătură cu voi doi. Dacă până acum această persoană era pierdută în opțiunile sale sau era o persoană care tot timpul a considerat că are de ales între vari opțiuni, acum opțiunea ești tu. Opțiunea se referă la voi doi. Avem o trecere, de fapt, de la această energie individualistă către această energie de cuplu. Este un progres. Acest progres se poate face prin acest act de generozitate interioară. Cineva care întinde cupa sa către tine, ascultătorule, cineva care nu poate altfel decât să îți deschidă ușa. Iar asta se poate manifesta printr-o mărturisire foarte importantă. De asemenea, această persoană s-ar putea să vorbească cu tine despre sentimentele sale într-un moment de aparentă relaxare sau cumva dintr-o discuție mică, cumva dintr-o întâlnire relaxată care nu promitea mai mult, se poate deschide exact acest subiect, care este un subiect important pentru că vine cu un element surpriză pentru tine, ascultătorule. Simt că în anumite cazuri aici, speranțele tale sau așteptările tale în legătură cu el sau cu ea nu mai erau foarte mari. De asemenea, vorbim despre un bărbat și o femeie care în aceste ipostaze nu se privesc. Însă, în spatele lor sau în lateralul lor, ca o surpriză, se conturează din nou această idee a începutului sau a unui nou început. Cifra 10 vorbește despre a închide un ciclu și a deschide poarta larg către un nou ciclu. Așadar, pe nepregătite, pe neașteptate, aici ceva se poate întâmpla din partea acestei persoane. Și spuneam că el sau ea te privește mai ales prin prisma sentimentelor sale, de ca și cum a scăpat cumva de fantomele care o bântuiau. Pentru că a avea prea multe variante în minte este echivalent cu a fi bântuit de tot felul de entități interioare. Adică cineva care, de exemplu, stă departe de angajamentul în relație, își poate închipui că are o infinitate de variante în fața sa, când, în fapt, această fantezie nu face decât să țină această persoană foarte departe de realitate, de împlinire și de experiența directă cu celălalt. Este o creștere importantă. În primul rând este o creștere la nivelul sentimentelor, dar mai simt că această creștere la nivelul sentimentelor se sprijină pe ceva. Și haideți să căpătăm mai multe detalii, pentru că avem tarotul viceversa. Și avem câte două perspective pentru fiecare arcană. Iată pe cineva care se îndepărtează, dar care a lăsat în urma sa această lumină, această speranță. Se poate referi la tine această figură, ascultătorule. Se poate referi exact la plecarea ta din viața acestei persoane. A pleca din viața lui sau din viața ei a determinat o conștientizare a importanței tale. Adică îi lipsește acestei persoane dacă nu mai sunteți într-o relație unul cu celălalt. Această persoană și-a dat seama abia în momentul în care tu ți-ai luat distanță.
că era foarte valoros acest tablou în 2. Haideți să mai vedem aici. Iată, opțiuni, mai multe opțiuni, dar și o figură luminoasă. Adică mai simt că dacă această persoană, ascultătorule, n-a fost într-o relație exclusivă cu tine și mai exista cel puțin o altă persoană în contextul vostru, te-a considerat pe tine, de fapt, ca fiind prima sa opțiune. Adică a știut că atunci când va termina cu toată această fantezie mult prea bogată, ar vrea să te găsească pe tine. Ar vrea să se întoarcă la tine. Ar vrea să fie cu tine. Și e ca și cum această persoană și-a dat seama că celelalte opțiuni din viața sa, fie că vorbim despre alte persoane, atenție, fie că vorbim despre opțiunea jobului, opțiunea banilor, opțiunea locației, sunt într-un loc și tu ești într-un alt loc. Și-a dat seama această persoană că celelalte opțiuni îi rămân totuși la distanță și că nimic nu este atât de prezent în interiorul său ca imaginea ta. Așadar, avem o persoană care își intensifică, de fapt, sentimentele prin prisma acestui risc de a te pierde sau, efectiv, după ce simte că te-a pierdut și că riști să te îndepărtezi cu totul, până la a ieși cu totul din viața sa. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum această citire. Vom continua explorarea noastră. Haideți să obținem câteva detalii din acest oracol, din Sibila. Această persoană își închipuie o casă undeva la țară. Își închipuie un soi de locuință secundară. Ar vrea să te ducă undeva departe de oraș. Ar vrea să-ți propună o perioadă departe de restul lumii, o perioadă în care să rupi legătura cu altcineva, cu orice altă persoană. În mintea acestei persoane avem o deplasare și un soi de sejur într-o casă departe de oraș. Avem o altă variantă aici. S-ar putea ca această persoană să vină către tine și să-ți propună să vă mutați undeva mai aproape de natură. Să vă gândiți la ceva cu o grădină foarte mare sau se vorbește despre o locație care are în apropiere o pădure. Ceva va fi dus la final aici, pentru că această persoană are de gând să taie ceva, are de gând să întrerupă ceva. Simt că va întrerupe o anumită legătură cu cineva, că va întrerupe o anumită așteptare. Dacă vorbim despre o persoană care s-a declarat indisponibilă emoțional în relația cu tine, pentru că nu se vindecase de cineva din trecutul său, această persoană este pe punctul de a ieși cu totul din acea poveste și mai ales este pe punctul de a lăsa acest bagaj interior. Ceva care nu a ajutat povestea voastră chiar se apropie de un final. Iar asta este un punct bun pentru voi doi. Aici avem un potențial foarte bun, pentru că inclusiv contextul în care voi vă găsiți vă ajută în ceea ce urmează. Haideți să vedem mai departe. Care ar fi energia ta, ascultătorule, vis-a-vis de el sau de ea? Arcana 13, Arcana 8 și 9 de bastoane. Pentru tine, întâlnirea cu această persoană este foarte, foarte importantă. Pentru unii dintre voi simt că această persoană a fost iubirea vieții voastre, întâlnirea vieții voastre, partenerul vieții voastre. Unii dintre voi nu mai sunt împreună astăzi. Unii dintre voi au închis povestea în realitate. Alții dintre voi, în schimb, așteaptă foarte mult o schimbare. Așteaptă foarte mult o transformare. Unii dintre voi simt că sunt la capătul puterilor, epuizați și temători în legătură cu ce ar putea să vină din partea ei
sau din partea lui. Și totuși, văd că o bună parte dintre voi încă au această resursă foarte importantă a răbdării. O bună parte dintre voi simt că încă mai au speranța de a îmblânzi această bestie. Simt că aici avem un raport între două persoane foarte pasionale, între două persoane cu păreri puternice fiecare. O întâlnire cu foarte multă pasiune, dar și cu mult conflict în anumite cazuri și chiar vă rog să-mi spuneți cum rezonează cu voi. Iată, ideea de conflict, ideea de suntem chinuiți cumva de același lucru. Am putea, de fapt, să facem o echipă bună împreună ca să ne luptăm cu acest terț amenințător. Cine este terțul amenințător din povestea voastră? Poate fi o persoană, poate fi o situație. Terțul amenințător să fie o decizie de a vă lua un angajament complet, unul față de celălalt? Oare relația voastră pusă pe baze foarte, foarte stabile sperie când pe unul, când pe celălalt? Și aveți o foarte bună chimie și ați trecut prin multe împreună. Și mai văd de asemenea aici că o parte dintre voi speră să danseze din nou cu această persoană. Adică să se bucure din nou de ceea ce vine într-un mod natural între voi doi. Pentru o parte dintre voi, deși ați considerat că ăsta este finalul, finalul este doar o poartă către un nou început. Și vă invit să vizionați și citirea pentru grupul 1, pentru că există elemente comune aici și în grupul numărul 1. Așadar, e ca și cum această transformare a persoanei despre care tu întrebi e aproape de necrezut. Apare ca ceva la care voi ați visat, dar la care renunțaserăți până la urmă, din diverse motive. Avem până acum interacțiuni dintre semne de foc și semne de apă, semne de pământ cu alte semne de pământ sau cu semne de aer. Avem de asemenea interacțiuni dintre semne de foc și semne de aer. Avem pe cineva în Scorpion sau pe cineva în Leu, care ar putea interacționa cu cineva dintr-un semn de apă. Avem de asemenea pe cineva în Fecioară, pe cineva în Taur sau pe cineva în Gemeni, ori pe cineva în Capricorn. Această conexiune este o conexiune care s-a format fie pe timpul toamnei, fie pe timpul verii, în anumite cazuri. Avem aici persoane care sunt născute lunea, miercurea sau duminica. Apar următoarele inițiale: litera B, litera J, litera L, litera O, litera N, litera M, litera V, litera D sau litera P, date de naștere 1, 11, 21 sau 31, 3, 13, 23 sau luna martie. Mai avem de asemenea pe cineva născut pe data de 7, 17 ori 27, 6, 16 ori 26, persoane născute în iunie sau în noiembrie sau în luna mai sau conexiuni care s-au format într-una dintre aceste luni. Haideți să explorăm mai departe. Gânduri, sentimente, intenții. Ceva ce se anunță, dar nu este încă manifest din partea acestei persoane. Această persoană pregătește ceva, lucrează foarte activ la ceva. Și acest proiect este un proiect mare, pentru că aici sunt două arcane majore. În spatele acestui tron avem un copil. Acest copil arată, de fapt, reținerea acestei persoane sau temerea sa că tu, ascultătorule, vei rămâne cu spatele la această persoană. Și totuși, proiectul ăsta
vizează o întâlnire, un acord, o situație care trebuie să fie oficializată, legalizată, încadrată cumva în regulile societății. În anumite cazuri aici vorbim despre o căsătorie și vorbim despre oficializarea unui context, a unei relații și vă invit din nou să ascultați și citirea de la grupul 1. Această arcană a lumii vorbește despre bucurie, împlinire, atingerea unui obiectiv foarte mare, o dorință împlinită. Cineva dansează de bucurie, cineva are toată lumea la picioare și iată, cum dansul de aici se leagă cu dansul de aici. Ceva între tine și această persoană a rămas netrăit, neexperimentat. Această persoană lucrează activ, are un plan al său, care are legătură cu a trăi povestea cu tine într-un mod complet. Această persoană își dorește foarte mult să vă încadrați într-o anumită situație oficială. Dacă această poveste era ascunsă, nu va mai fi ascunsă. Dacă această poveste era imprevizibilă, cu aceste arcane veți ști din ce în ce mai mult că această persoană se îndreaptă către voi și că această persoană își dorește ceea ce îți dorești și tu, ascultătorule. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!